Imaginați-vă că trăiți într-o lume în care boala este un mister. Comunicarea este limitată la viteza unui cal, iar ideea însă și a forțelor invizibile care modelează realitatea sună ca magie. Tot ce considerați astăzi ca fiind de la sine înțeles, de la prinderea unei lumini până la trimiterea unui mesaj în întreaga lume în câteva secunde, există datorită unui număr restrâns de descoperiri științifice care au rescris fundamental regulile existenței umane. Aceste descoperiri nu doar că au îmbunătățit viața, ci au remodelat civilizația, au schimbat economiile, au extins durata de viață oamenilor și au redefinit ceea ce este posibil. Astăzi, vom explora 10 descoperiri științifice care au schimbat lumea pentru totdeauna, iar odată ce le veți înțelege, nu veți mai privi viața modernă la fel niciodată. Prima descoperire care a transformat totul este gravitația, descrisă oficial de Isaac Newton. Înainte de Newton, oamenii observau că obiectele cad, dar nimeni nu înțelegea de ce. Legea gravitației universale a lui Newton a dezvăluit că fiecare obiect din univers atrage fiecare alt obiect cu o forță proporțională cu masa lor. Aceasta a fost revoluționară pentru că a unit mișcarea mărului căzut cu mișcarea planetelor. A pus bazele fizicii, ingineriei și explorării spațiale. Fără această înțelegere, sateliții, rachetele și chiar designul structural de bază ar fi imposibile. A doua descoperire este electricitatea, nu inventată, ci înțeleasă și utilizată de-a lungul secolelor, cu contribuții majore din partea unor figuri precum Benjamin Franklin și Michael Faraday. Electricitatea alimentează aproape fiecare aspect al vieții moderne. Realizarea că energia poate fi generată, transmisă și controlată a dus la crearea rețelelor electrice, a sistemelor de comunicații și întregi ere digitale. Fără electricitate, nu ar exista internet, smartphone-uri, spitale moderne și nicio infrastructură globală așa cum o știm. Următoarea descoperire este teoria germenilor în bolile infecțioase, avansată de oameni de știință precum Louis Pasteur. Înainte de această descoperire, oamenii credeau că bolile sunt cauzate de aer rău sau de forțe supranaturale. Teoria germenilor a demonstrat că organismele microscopice sunt responsabile pentru infecții. Această realizare unică a transformat medicina, ducând la practici de sterilizare, vaccinuri și antibiotice. A redus dramatic ratele de mortalitate și a crescut speranța de viață la nivel mondial. A patra descoperire este evoluția prin selecție naturală, propusă de Charles Darwin. Teoria lui Darwin explica modul în care speciile se schimbă în timp prin adaptare și supraviețuire. A oferit o explicație științifică pentru diversitatea vieții pe Pământ și a remodelat complet biologia. Evoluția influențează totul, de la medicină la genetică, ajutând oamenii de știință să înțeleagă modul în care virusurile se mută și cum organismele se adaptează la mediile în schimbare. Apoi vine structura ADN-ului, descoperită de James Watson și Francis Crick, bazându-se pe munca crucială a lui Rosalind Franklin. Descoperirea dublei helix a dezvăluit modul în care informația genetică este stocată și transmisă de la o generație la alta. Aceasta a deschis calea geneticii moderne, permițând progrese precum ingineria genetică, știința criminalistică și medicina personalizată. De asemenea, a permis oamenilor de știință să urmărească descendența umană și să înțeleagă blocurile fundamentale ale vieții. O altă descoperire care a remodelat lumea este relativitatea, introdusă de Albert Einstein. Teoriile sale despre relativitatea specială și generală au schimbat înțelegerea noastră despre timp, spațiu și gravitație. Un fapt surprinzător este că tehnologii precum GPS-ul se bazează pe relativitate pentru a funcționa corect. Fără munca lui Einstein, chiar și sistemele de navigație din telefonul dumneavoastră nu ar funcționa corect. Descoperirile sale au arătat că timpul poate încetini și spațiul poate fi curbat, concept odată de neimaginat. A șaptea descoperire este penicilina, primul antibiotic adevărat, descoperit de Alexander Fleming. Înainte de antibiotice, chiar și infecțiile minore puteau fi fatale. Penicilina a revoluționat medicina, oferind un mod eficient de tratare a infecțiilor bacteriene. A salvat sute de milioane de vieți și a deschis calea pentru industria farmaceutică modernă. Această descoperire a marcat începutul unei noi ere în care bolile, care odinioară distrugeau populația, au devenit gestionabile sau chiar vindecabile. Următoarea descoperire este unda radio, demonstrată de Heinrich Hertz. Această realizare a făcut posibilă comunicarea fără fir. A condus la inventarea radioului, televiziunii și, în cele din urmă, a internetului fără fir și a comunicațiilor mobile.
Capacitatea de a transmite informații prin aer a transformat modul în care oamenii se conectează, împărtășesc cunoștințe și construiesc rețele globale. A noua descoperire este energia nucleară, rezultată din înțelegerea structurii atomice și dezvoltată de oameni de știință precum Enrico Fermi. Energia nucleară a arătat că cantități uriașe de putere sunt stocate în interiorul atomilor. Această descoperire a dus atât la centralele nucleare, cât și la armele nucleare, făcând-o una dintre cele mai puternice și controversate realizări din istorie. A demonstrat capacitatea umanității de a folosi forțe considerate anterior inaccesibile, schimbând fundamental politica globală și producția de energie. În cele din urmă, avem descoperirea semiconductorilor și invenția tranzistorului, dezvoltate de John Bardeen, Walter Brattain și William Shockley. Această inovație este fundamentul electronicii moderne. Fiecare computer, smartphone și dispozitiv digital depinde de tranzistori pentru a funcționa. Tranzistorul a făcut posibilă miniaturizarea mașinilor masive în dispozitive portabile, permițând informației și ascensiunea inteligenței artificiale. Fiecare dintre aceste descoperiri a făcut mai mult decât să extindă cunoștințele. Ele au schimbat modul în care oamenii trăiesc, gândesc și interacționează cu lumea. Au transformat misterul în înțelegere și limitarea în posibilitate. Ceea ce le face și mai fascinante este faptul că multe dintre aceste realizări nu au fost recunoscute imediat pentru impactul lor complet. La vremea respectivă, păreau perspective izolate, dar de-a lungul decadelor și secolelor, au construit fundamentul civilizației moderne. Când priviți lumea astăzi, vedeți rezultatul combinat al acestor descoperiri în acțiune. Electricitatea care alimentează ecranul, progresele medicale care mențin oamenii în viață, sistemele de comunicații care conectează continentele și tehnologia care conduce inovația, toate și-au originea în aceste momente esențiale din știință. Și poate cea mai importantă realizare este aceasta. Următoarea descoperire care va schimba lumea s-ar putea să se întâmple chiar acum, undeva într-un laborator, așteptând să redefinească viitorul la fel de dramatic.